Ceramica, pe meleagurile Horezului, domnește de pe timpul lui Constantin Brâncoveanu. Noi, acum voi, trebuie să continue ceramica de Horezul. Deci trebuie să o păstrăm și să o continuăm. Este simbolul și tradiția Horezului. If the streets of Horezu are lined with this heritage of pottery, the outskirts of the city offer landscapes of rare authenticity. Lying at the foot of the Carpathians, Horezu is a region of good living. The inhabitants are immersed in a Romanian culture that is generations old and will live on into future generations. Their respect for tradition has led them to preserve their infrastructure, but also their landscape, as can be seen here in the gorges of Horezu. And in the middle of this lush landscape stands one of their jewels, the monastery of Horezu. Ne aflăm într-un loc pitoresc al României, la Mănăstirea Hurezi. Acest loc oferă posibilități de vizitare pentru toți turiștii români și străini, fiind un monument UNESCO. Este un loc de istorie și de spiritualitate. In this monastery, the nuns are also artisans. Painting, sculpture, embroidery and weaving are practiced here, with the aim of perpetuating the culture of Horezu. This culture also extends to dance, which the young people still enjoy today. Pentru mine, Horezul reprezintă locul unde m-am născut, unde am copilărit și unde m-am format ca om. Ca geolog prospector am bătut multe locuri minunate din România, dar inima mea a rămas aici, pentru că mi-e dor de munți, de văi, de ape, mi-e dor de oamenii acestor locuri. Mi-aș dori din toată inima să intrăm în Uniunea Europeană cu fruntea sus, pentru că avem ce arăta, avem locuri de valoare universală, avem obiecte de patrimoniu, toate încadrate într-un cadru natural de excepție.